Cheamă-ți toate rudele, cheamă-ți toate rudele să uite la OTV, că o să joace pe manea ăia de la CNA. A fost odată o avocată care brusc a dispărut. San Diaconescu îndată o fi ușii de făcut. L-a chemat pe domn Petrică, care se vedea primar, și pe domn Luis Lazarus ca să aibă adversar. O trecut vreo 2 zile, nu s-o rezolva nimic. Joacă și dintr-o șelună și le mai zâmbești un pic. O trecut o lună, 2, tă nimic nu s-a întâmplat. Eu la mine în cămăruță m-au totuit în îndurat. O fi moartă, n-o fi moartă, am ușinii să mai știi, că la Dan Diaconescu bai moartă, bai vii. După aproape un an de zile, dă pe OTV-ul meu să apară avocata, e din și mai greu. Dintr-o dată într-o seară și să vezi pe unii mari. O fetiță cu codițe o venit cu știri mari. Îl acuză pitolică, zice că e criminal. Ei de dânsul nu e frică, ori la valori ar fi dat. Cheamă-ți toate rudele să uite la OTV, că o să joace pe manea ăia de la CNA. Cheamă-ți toate rudele să uite la OTV, că o să joace pe manea ăia de la CNA. Vestita Magda. S-a zisat la măgâța că e tare frumușică, dar se pune o întrebare și ne facem cu o jică. Că o jică e cam însul toată ziua după ea, păi când să te întâlnești cu Magda Hop și el în fața ta. Ionescu într-o seară a făcut o piesă rock, dar la ăia de la Ama nu le-a plăcut deloc. Și s-au pus cu toți îndată de la mic la îl mai mare, și-a ieșit într-o secundă o manea frumoasă tare. Și Trăiesc numai zilele, sunt apa inimii mele și fac tot ce zice ea, numai din cauza ta. ce mai place la măgduța? Mândră e măgduța mea, o chemat-o și pe bună ca să joace pe mânea. Asta seară-i seară mare și o să iasă cu scântei. Dacă o superi pe măgduța, te trimite în puii ei. Guță cântă bine, cu pe toți ne-au învățat. Dacă cântă și măgduța, este hit adevărat. Cheamă-ți toate rudele să uite la OTV, că o să joace pe manea ăia de la CNA. Cheamă-ți toate rudele să uite la OTV, că o să joace pe